Văd că nu are cum să cultiveze. O scriu singur fermier. Dar niciodată nu vine la Marco acasă. Hop. Heroină. Facem din grădină. Să vrea să mă apuc, că am lucruri, să vrea să mă enervează sunetele astea. Nu scrise, dar sunt relevante. Și da, o să vreau să căutăm alt village, că cam asta gol. Să-mi iau catrafusele mai importante și mă duc. Și fierul, lemnul și plec. Nu o să stau definitiv aici, că sigur sunt mai multe. Sigur sunt mult mai multe chestii care sunt mult mai bune. Că villager cu fierar, poate ar fi frumos. Uitați. Aici un alt biome. Ziceți-mi în comentarii să rămân aici sau să nu rămân aici. Asta neapărat vreau să știu. E biome blăstinos și chestii trestii, dar nu. Să știu că totul ăsta e cam goluț. Nici măcar fierar n-are. Bine, am mai găsit eu un sat în apropiere, dar are doar 2 case. O casă simplă și nici grădină, nici nimic. O casă simplă și o fierărie. Și m-am mirat puțin, frate, cum dracu? Spuneam că dau cel mai mic village. Și erau cratere peste tot, așa nașpa. Și apoi s-a zis că o remediat chestia asta cu asta, că altfel rămânea primul village-ul ăla, da? Nu, văd că nu. Așa să de ce aici până la capăt? Eu nu găsesc nimic ca și cumva este... nu mai pot alerga. Simplu, o să mă duc să... Cum ziceam, o să mă duc să caut alt village, dacă e. Dar dacă e, nu acum. Bun, dar ziceți-mi neapărat în comentarii, rămân sau nu rămân, că e foarte important. Mai ales țin foarte mult cont. Nu văd comentarii, că nu scrieți să rămân, nu rămân, că asta chiar mă conjugă și dacă vă place să vă uitați acolo, că nu prea place nici unde e poziționat, mai ales nu-i drept, n-are nici fierărie și poate la fierărie găsim o armură de cal ceva. Și apoi ziceți-mi doar. Așa, că facem un crafting table. Așa. Așa și pâine. Da, aveam mâncare, dar nu am observat-o eu. Nu mi-am adus patul cu mine. Cred că o să dăm de... Ocean nu, dar multe ori da. Opa, am găsit câmpe. Am găsit cai. Da, nu știu ce să zic. Bun, hai, ne întoarcem. O să vedem episodul viitor. Deci neapărat, 100% vreau să văd un comentariu măcar. Rămân sau nu rămân? Văd că am vizualizări, dar nu știu dacă. Dacă cumva aveți Facebook și n-aveți
de canal de YouTube, dar vă uitați la mine, vă las în descriere numele. Poza este cu un Sturion pe care l-am prins eu. Așa. Și da, hai că am ajuns înapoi pe câmpie. Mai merg prin apă acum. Câte ori am făcut? 22. O să vedeți pentru ce o să vreau să folosesc. O să vreau să văd recruți. Vreau să aduc cumva pe single player. Uite, ajutoare dacă e. Știi? Cum ar fi cineva să stea pe acasă și eu numai să mă duc și să caut chestii. Sau invers. Dar da. Asta vreau să zic. Și apropo, vreau să pun o nouă serie și cu ea cum să vă zic eu, vreau să fac o nouă serie, da, asta știți deja, asta e, da, sare momeală 1, cât ce ai nevoie pentru, e boss, aici, boss, da, da, și scrieți-mi tot pe Facebook dacă vreți să apăreți în videoclip. Da, pur și simplu ziceți-mi pe Skype, nu pe Skype, pe Facebook, uitați-mi mesaj, în fiecare seară mă uit pe Facebook, deci o să mă vedeți unde, dacă nu mă găsiți pe Skype, dacă nu, o să vă sun pe Facebook cine vrea și uitați, o să sun, o să vedem dacă mă găsește pe Skype sau dacă nu-l găsesc eu, o să filmez cu el pe Facebook, dar numai că filmez singur. Atunci o să apară acel tip. Dacă mă găsește careva sau îl găsește careva pe cineva, anunțați-mă. Bă, băiatul. N-au morcovi. E și ciordălit, mă. Ochi de smarald. Ce-ți că niște smaraldi? Ce ziceți? Da, chiar m-au 7 smaralde la mine. Scuzați-mă dacă sper că nu se fie auzit. Da, se minte nimic. Un măcelar n-am aici, mă. Un amărât de măcelar. Cleric, care n-am ce face cu el. Unul care are what? Uite un zombie, de ceva timp se aude, dar nu îl văd și doar îl aud. O să face și seara. O să dormim. Am picat. Asta una dintre cele mai bengoase case. Nu permit, frate. Pentru că e lumea mea de Minecraft. Opa. Ce ai plantat, boss? Ok, cartofi. Te lăsăm că altfel nu-i foarte bine. Uite, oile mi-s gata în pat. Deci se uite asta la mine. Mă veghez toată noaptea. Așa. Iată s-a terminat și ziua asta. Bun. Ei, și cam atât a fost cu acest episod. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa. Și nu uitați să dați un like, un subscribe și un share să vadă și alți prieteni. Deci neapărat sunați-mă, căutați-mă pe Skype cine are Minecraft sau Steam, și Steam e bine. Da, și poate și chiar și care vreți să vă apucați de YouTube sau ceva, poate facem o colaborare, nu? Da, trimiteți-mi mesaj, când mă vedeți online, sunați-mă, dacă vedeți că nu răspund, sunt ocupat
Și da. Și da. Să nu uitați, Skype-ul meu este Marco, dar nu Skype-ul în punii mei. Facebook-ul meu este Marco, dar nu, fix pe ăsta. Facebook-ul meu este Marco Daniel. Dați-mi ad, scrieți hei, salut Marco, vreau nu știu ce, uite așa. Dar chiar, avem nevoie de recruits pe Faction, scrieți-mi un mesaj. Dacă aveți Minecraft, mai ales cei care au Minecraft, nu contează cont premium, non-premium. Am nevoie neapărat de recruits pe Faction. Scrieți-mi doar acolo mesaj. Hei, salut, sunt un fan, vreau să mă bagi pe Faction. Ok, și eu o să țin cont de mesajul ăla când o să îți accept, o să mă uit să văd, o să mă uit când ești online, ori tu mă suni, ori eu. Și nu creeper, și nu creeper, și nu creeper. Doar că asta nu e casa mea. Deci o zi obișnuită de-a lui Marco. Bubuie creeperii pe la el. Hai să stupăm tipul ăsta că se mai ascunde din când în când câte astea. Așa. What? Aleluia, uite. Cum, de exemplu, putea să-l atace pe tipul ăla. Păi nu era bine. I-am astupat eu, pentru că nu s-a așa de rău. Nu știu dacă el o să-și o decoreze, la aud că e trist. Frate, e trist, nu știu ce. Fermierule. Sper că-ți faci treaba de fermier. Fie pe aici mâncare, nu știu ce. Da. What? Da, mă-și face treaba. Îl văd chiar aici. Așa, nu am greu. Ce să-ți dau?